Bine v-am regăsit, dragi prieteni iubitori de povești, la bucuria poveștilor în spațiul acesta de primăvară, în care mărturisesc că m-am uitat, am căutat, n-am văzut nici bufnița, bine, dar am aflat din poveștile trecute că noaptea iese și ziua doarme. N-am văzut nici liliacul, dar e aceeași variantă. Domne, dar nici un cocoș. Adică am căutat și eu un cocoș să-l întreb, că am auzit o poveste despre el și voiam să știu dacă e adevărată. Și m-am uitat peste tot. Nici un cocoș, măi copii. Voi aveți? Aveți, dacă aveți, dacă aveți, prin ogradă, mesaje, da? Vedeți, număr de telefon o să apară pe ecran. Și să-l întrebați, vă rog, după ce auziți povestea asta, să-i puneți întrebarea, pentru că, domne, jos cu pălăria în fața cocoșului, adică când auzi de un asemenea curaj, o asemenea istețime la cocoș, domne, mi se pare, vă spun, ceva extraordinar. Și cu cine s-a pus? Adică, dar cu cine? Că știți că de obicei cei mici sunt mai puțin curajoși când e vorba despre cei mari. Dar nu v-am zis despre ce e vorba, dar acum vă povestesc ce am auzit eu despre curajul cocoșului, care într-o bună zi a plecat de acasă, nu știu dacă și voi ați pățit așa să plece cocoșul de acasă, a plecat domnule cocoșul acesta de acasă și a mers, a mers, cucurigu, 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 s-a rătăcit, cucurigu nu mai găsea drumul înspre casă și a mers cocoșul, a zis, uite ce salce frumoasă, ia uite avioane pe cer, ia uite și niște lumini, pe aici camere de filmat, domne, cocoșul ăsta cât a văzut atâtea lucruri, ia uite lacul, domne, ce să mai, ia somie, mai nu văzuse, că el stătuse acolo în ograda lui, acolo niște nisip ce era prin ogradă, nu știa el, dar auzise așa avioane, ia uite cum arată avioane. Lumini, domne, cum arată lumina asta de televizor, camere, domne, dar oameni care filmează, ce să mai... Era cocoșul uimit, complet uimit de așa ceva. Merge cocoșul ce merge și iar merge și merge și iar merge și, și merge și merge, până când merge ce merge și ajunge într-o pădure. În pădure, obosit cocoșul, fusese cald afară, soare, domne, îl bătuse, parcă și... Penele lui erau mai, se mai decolorase așa de la atâta soare și cum stătea el așa și încerca să tragă un pui de somn, numai ce apare o vulpe, nici de vulpe, nu știa mare lucru. Bună ziua, cocoșule! Bună ziua! Cine ai fi tu? Eu sunt, nu știu, eu sunt vulpea! Vulpea! Vulpea, parcă îmi sună cunosc cu vulpea. Vicleană, e vicleană, nu vicleană, nu. Prietenoasă, nu știu ce să zic, despre prietenie n-am citit la tine. Îți spun eu, păi, ce ai citit așa toate cărțile? A, nu toate, câteva așa, dar despre prietenie nu. Îți spun eu, uite, dacă nu mă crezi, văd că ești cam obosit. Da, sunt. Chiar sunt foarte obosit și să-mi întind așa aripile, vreau să mă Nu, dar nu te odihni acolo, cocoșule. Uite, dacă vrei, vino aici lângă mine. Uite că bate vântul, adică aici în pădure nu mai este atât de cald ca pe drum, nu e soare. Uite, vino mai lângă mine, lângă coada mea, așa, că vrei să stai, uite, poți să te țin aici și tu să te odihni. Nu, oricum, acum mi-a cam pierit somnul și aș vrea să cânt un pic. A, să cânti? Ce să cânti? Păi, ce cântă cocoșii de obicei? Cucurigu! Cocoșule, nu ți era somn? Uite, și eu sunt obosită. Mai bine vin aici lângă mine și dacă vrei un pic să te odihnești, eu pot să te țin. Da, bine, dacă spui tu, vin așa mai lângă tine. Și numai ce s-a așezat mai lângă vulpe și vulpea cu coada ochiului s-a așezat un pic și s-a plecat mai să-l prindă pe cocoș, când cocoșul a sărit cât colo și... dar ce s-a întâmplat, cocoșule? Păi nu, n-ai zis că suntem prieteni? Ba da, suntem prieteni chiar foarte buni. Da, pentru că suntem prieteni așa de buni, aș vrea să spun că eu am un auz foarte ascuțit. Auz? Adică ce auz? Adică auzul meu este foarte ascuțit, vulpe. Și ce auzi? Păi... mă gândeam că o să-ți spun că dacă ești prieten așa cu toată lumea, poate vrei să te întâlnești că se aud niște ogari. Niște ogari? Ce ogari? Care ogari? Da, niște câini, știi? Se aud niște câini, se aud așa cum se apropie. Ei nu latră încă, dar eu aud, că auzul meu se... Niște ogari, atunci trebuie să plec. Îmi pare rău că nu mai pot să stau, că să te odihnești lângă mine.
Da, ce să zic, dacă nu mai poți să stai, dar nu vrei să te întâlnești cu ei, nu ziceai că ești prieten cu... Da, lasă, asta cu prietenia să o lăsăm pe altă dată. La revedere, cocoșule! Odihnă ușoară! La revedere, vulpe, a spus cocoșul și s-a suit cu aripile lui doar un pic pe o creangă, cât să o vadă pe vulpe cum a luat-o la sănătoasa de frica ogarilor. Da, așa este câteodată cu prieteniile. Adică câteodată nu sunt. Pare că sunt, dar nu prea sunt. Pe curând! Bucuria poveștilor! Bucuria poveștilor! Bucuria poveștilor! Bucuria poveștilor! Bucuria poveștilor! Bucuria poveștilor!